Sper să nu-mi iau copyright de la acest muzică, dar este al jocului, deci na. Hai să vedem. Meciul trecut n-am putut să filmez, așa că eu am pistolul și să vedem meciul. A, uite. Câtă viață ai, mă? Gata. Uitați că mi-a scăzut acolo. Ne uităm cu atenție. Dacă ne scade viața, înseamnă că nu e. Nu e. Și cu grenade nu ne scade viața. Asta. Mamă, câtă viață mai am. O să mor. Trebuie să fiți atent, pentru că ei se mișcă. Hai că scade viața și dau o boltoacă. No. Băi, nu știu și fete ce să zic dacă eu acum fac o greșeală. Doar un bronz trebuie să trag și am murit. Deci 3 vânători și 2 props. Unde-s? Nu mai pot să trag acum. Asta nu e. Hai că nu scade și oricum nu e. 40 de secunde. Hai mă, găsiți. Ce s-auzi? Am murit. Deci uitați unde este. În magazin. Hai să îi lăsăm să câștige. Oricum, runda viitoare voi fi de asta props care se ascund. Ia, poate să-l bată, nu poate. N-au. Și hai să ieșiți din meci. Dacă vreți să jucați, aveți titlul Hâidee și vă dă acest personaj pe imagine din start. Căutați pe Google Play, că ești. Hai că da, vreau eu. Oprim filmarea și revenim după ce începe și meciul. Am revenit și ne-a găsit și un meci. Hai să încercăm acum să nu fim găsiți la Paris. Da, nu știu dacă... Hai că de obicei... Hai să mă transform într-un scaunel și să fiu... Mamă, uitați asta cum e, fuge... Nu cred că m-au văzut, dar avem flash-ul pregătit. Trebuie să mă duc așa în spate. O să-mi pun în protecție. Și ideea ar fi, dar nu pot să mă transform în... Mamă, ce-a trecut pe lângă mine. Am 39 viață. Uitați că vine cineva spre mine. În jocul ăsta e amuzant, dar și în același timp puțin enervant, mai ales când joci cu vânători. Ce-a trecut?
Nu! Cred că m-a văzut. Nu mai bat, o să mor. Nu! M-au prins! Hoțăbanii! M-au prins! Hai să vedem. E puțin enervant partea asta cu înghețarea, dar hai să vedem. Deci, hai să ieșim oricum. De data asta o să fim noi vânători. Ia, cât am filmat? 6 minute. Hai că e bine. E harta mea preferată. Aici poți să te ascunzi foarte ușor. Poți fi o sticlă de apă și să nu te găsească nimeni. Dar din păcat am 9 bănuți, deci o să trebuiască să mă descurc așa. Aș fi primit mai mult doar că am ieșit din mecioară. Nu contează! Câștigăm așa. Gameplayer profesional. Și nu uitați să uitați pe butonul de like dacă mai vreți episodul cu Hide, Dansic. Și noi o să continuăm. Aici este greu pentru că eu trebuie să trag, dar îmi scade viața. Aici trebuie să fiu. Nu. Tu, ciuci. Nu. Ele când se... Deci deja eu s-a pe mort. Doși. Cinci. Adică o dau și sunt mort. Gata. Mamă, cum am murit. Hai să ne uităm videoclip. O să continuăm din următorul meci. Hai că am și revenit. Meciul trecut. Hai că îmi place că acum mă pot ascunde foarte repede la vedere, dar nu prea te găsesc playerii. Nu din nou, de ce? Cinci, 2 care se ascund și 4 vânători. Era rândul meu să fiu de la care se ascunde. Trebuie să înveți harta asta ca să nu mai scadă viața. Hai să fim prima oară să dăm o grenadă. Aici. Nimic. Aici? Nimic. Aici ar trebui să fie. Ancoră. M-am blocat. Hai să ne gândim.
stai, cineva. Nu. Da, stai mișcat. Uite, n-am fugit. Am furat kill-ul. Viață. Îi trag în continuu, îi scade. Când e să se... Gata. Ai, mă. E enervant. Deci tragem în el. Dar nimeni... Deci eu vreau măcar pe unul să-l omor. Îmi cer scuze dacă trag și ratez noi obiecte, dar este foarte greu. Am tras în butoiul ăsta o grămadă. Gata? Nu. Cam da. Cam atât am fost și cu acest episod. Eu am fost Florea, dar nu uitați de butonul de like, cel de subscribe și nu uitați de butonul de abonare.